Producția din acesta, în atât la legume cât și la fructe, este una bună și de calitate, dar asta nu înseamnă că și profitul este pe măsură. La comercializare, agricultorii aproape că nici nu reușesc să scoată banii investiți. În acest caz, reprezentanții Ministerului Agriculturii vin și cu o soluție pentru micii producători, care pot să se sprijine între ei prin asocierea în grupuri de producători. Astfel vor putea să acceseze și fonduri de la Ministerul Agriculturii cu numai 25% finanțare din partea lor. Din păcate, direct micii producători nu. Ei nu pot să facă decât să ajute între ei printr-o asociere, prin accesarea unor fonduri europene și a banilor oferiți de către Ministerul Agriculturii pentru constituirea grupurilor de producători. Aici, deși nu până această dată avem grupuri de producători, dar nu au accesat fonduri, deși, din punctul meu de vedere, este destul de stimulativă această măsură. Mă refer la faptul că investițiile făcute de către un grup de producători au o parte, partea de cofinanțare, partea de cofinanțare a grupului este de doar 20%, partea care o primesc gratuit este de 70%. De asemenea, Ministerul Agriculturii, prin fondul de garantare, va garanta cofinanțarea grupului de producători de până la 80%. În județul Dâmbovița există un singur grup de producători la Lungulețu, iar la Voinești un altul este pe punctul de a se înființa. Grupul de producători este pe pomicultură și a fost depus și un proiect pentru înființarea unui depozit cu atmosferă controlată, linie de sortare, ambalare și mijloace de transport.